Of, mămică, doar mă știi că te iubesc și te respect. Dar am o întrebare care tare mă apasă închet. Când erai domnișorică și tata te-a chemat în șură, ce-ai crezut? Că el a vrut ca să mâncați o prăjitură? Nu făceai mai bine întoarsă de pe atunci atacale, ca să nu fiu eu efectul relației cauzale. Azi în șură, mâine în șură, hâța pe furiș. Tu te pupai cu el pe gură și visai la măritici. Și-o dat bunicul la tăticul și-ați pornit frumos în viață. Dar ți-era o leacă greață în fiecare dimineață. Te întrebai ce mama naibii, eu eram bremă micuță. Te anunțam că-mi creștea ochii și o ureche și o mânuță. Dragă mamă, dragă tată, m-ați făcut că v-ați iubit. Dar vă întreb așa deodată, altă țară n-ați găsit? Polonia, Japonia, Burundi, oriunde. Cine ne-am pușcat mai mulți care baba mi-a făcut blestemația. De ce te-a mâncat mămică limba să mă naște în România? Da, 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 să mă naște în România. S-a crescut maică piciorul ca un zmău prăjesc la seclă. După care eu toporul și mă duc la discotecă și mă zvârl în centru horii. Eu sunt ușor de remarcat că trecând prin dreptul școlii n-am văzut și l-am călcat. Am un joc pinguinul, toate fetele din sat, dar noi nu jucăm cu ele, noi jucăm local combat. Am bataia programată cu Vasile lui Anica, că l-am prins trecând cu o roată pe torlaua lui bunica. Eu am zis că-i dau perverță și că sar cu el pe geam, dar pe buletin la mine scrie Sandu, nu Van Damme. Nici nu bate bine gongul și Vasile îmi rupe splina. Uite urmă de la talpă, 44 mă de închină. Cine mi-am pușcat mai mulți care baba mi-a făcut blestemația. De ce te-a mâncat mămică limba să mă naște în România? Cine mi-am pușcat mai mulți care baba mi-a făcut blestemația. De ce te-a mâncat mămică limba să mă naște în România? Da, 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 să mă naște în România. Da, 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 să mă naște în România. Ui, ce bine de Vasile, parcă-i finul lui Boniaschi. M-a lăsat cu dinți în mână și cu ochi de câini husky. Stella vrea să mă panseze, nu mă atinge că mă doare. Ia dă-mi cu telecomanda, ce se mai întâmplă oare? Eu iubesc televiziunea, că văd știrile din sport, văd cum vine viitura, văd pe Michael Jackson mort, văd cum se izbesc copiii cu mașini din copac, polițai zvârlind cașeta, interlop jucând pac-pac. Pe alt post la declarație era domnul doctor Ciomo, știe niște operații care nivelează om. Uite un post cu fete goale, mamă, să mă însor cu care, cu Alina lui Plugaru, dar nu-mi trebuie plug mai mare. Sau cu Săxi Brăileanca, dar nu știe ca să sape. Poate cu Eleva porno, dar-i minoră, fac păcate. Cine mi-am pușcat mai mulți care baba mi-a făcut blestemația. De ce te-a mâncat mămică limba să mă naște în România? Cine mi-am pușcat mai mulți care baba mi-a făcut blestemația. De ce te-a mâncat mămică limba să mă naște în România? Da, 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 să mă naște în România. Da, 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 să mă naște în România.